Primele probleme au apărut în biserica primelor secole odată cu persecuțiile, când dintre lideri și mai puțin lideri, să zic așa, dintre cei care slujeau și membrii au cedat în fața persecuțiilor. Sunt 6 de cazuri și biserica atunci a fost mult confruntată, după ce a trecut valul de persecuții, ce să facem cu cei care au căzut, cu cei care n-au rezistat, cu cei care au pus tănuie și așa mai departe. Probabil că și acolo ar fi o sursă bună de inspirație pentru noi ca biserică, în contextul actual, de a privi la frații de credință dinainte, cum au reușit ei să rezolve și s-a pus problema, cei care erau slujitori, cum spuneam mai devreme, au slujit prin acte de cult, au ordinat pe alții, ce se întâmplă cu acei care au fost ordinați de persoanele respective și așa mai departe. Aceasta, cred că, din istorie, de asemenea, este ceva care putem să învățăm. Al doilea lucru care doresc să îl aduc în atenție și e și o întrebare și o frământare personală, care ar vrea cumva să ne aducă la prezent. Deci nu vrem să fugim de trecut, recunoaștem trecutul, confruntăm trecutul, ne pocăim de ceea ce trebuie. Dar ce se întâmplă astăzi cu Biserica din România, în colaborarea ei cu statul? În sensul că în trecut era oarecum făcut ascuns, prin diferite forme. Dar la ora actuală sunt comunități, sunt biserici care se înrolează pentru un partid, să susțină un partid, să promoveze candidați de partid, partide care în platforma lor au avorturi, în platforma lor au acceptarea homosexualilor, în platforma lor au principii care sunt total contrare cu valorile spirituale și morale din Sfânta Scriptură pe care noi ca și creștini le promovăm. Și al doilea aspect este de asemenea susținerea guvernului de către susținerea guvernului sau bisericii de către guvern. De asemenea, cred că prin proiecte. În principiu enunțat aici în Statele Unite. Mai puțin. La nivel personal. Mai puțin aici ca și instituție și ca... Deci, guvernul susține bisericile financiare, susține diferite proiecte și așa mai departe. Ceea ce în America nu există nici măcar minister al cultelor, să zic așa.